super bine și bine am regăsit într-un nou episod din viața mea, viața cu lui. Ce? Chiar m-am înțeles viața cu lui asta. Ne îndreptăm spre o filmare. Ștefan e în spate, de fapt era în spate, l-am pierdut. Nu e, l-am pierdut între timp, dar ne întâlnim la filmare. Mă sună constatarea, vă zic imediat ce s-a întâmplat. După ce am fost cu voi atunci la constatare, am mai fost sunată încă o dată să mai verifice o dată mașina, dar acum am sunat pentru că am întârziat și săptămâna asta n-am reușit să merg și e ok, pot să merg. Chiar dacă m-am citit foarte, asta vezi, chiar dacă m-am citit foarte, nu, ce iese din gura mea acum nu are logică și mă simt foarte agitată, sunt așa, zici că am băut super multă cafea în condiții care n-am băut absolut nimic, nici n-am mâncat nimic, că mi-e foame. Nici cum ții telefonul să filmezi n-are logică. Tu nu ai logică, leave me alone. Astăzi merg cu șoricuța să spălăm, pentru că pentru 2 zile voi face schimb de mașini. Am ajuns la filmare și ne pregătim de da. Nu putem să vă spunem foarte multe. Dar dacă ne urmăriți pe Instagram și pe toate platformele noastre de socializare, o să aflați atunci, măi femeie, o să aflați, bă, dar îmi tai capul, măi. O să aflați de la noi ce se întâmplă aici la momentul potrivit, în foarte scurt timp, mai exact. Ceva foarte funny. E ceva funny. Ia uite fetele. Ia uite fetele. Ai grijă la aparat. Tat, bă, nu cu o mână. Bun, merge camera. Motor, liniște, vă rog. O să mori. Nu o să mori. Tu stai pe cam. Am terminat filmarea, am și plecat de la filmare, abia aștept să vedeți ce a ieșit, ne-am distrat foarte tare. Acum mergem să mâncăm ceva, după care Simo și Ștefan pleacă la șefi, iar eu plec la sală. Până atunci, trebuie să-l sun pe G să vedem când, cum facem schimbul de mașini. Pentru că eu mâine plec să-i văd pe puiuții lui Bimbocu. Am ajuns la mall unde mâncăm. Piatra foaie foarte bine. Hai. Foaie. Ai zis piatra foaie. Hai. Foaie foarte bine. 1, 2, 3. Ah, am mai acoperit, ok? În continuare, 3, trebuie să iei cum am făcut. Hai, 1, 2, 3. Te-am tăiat, deci 1 la 1, hai. 1, 2, 3. Te-am bătut pe Giulia. Cum ai bătut, mă, că te-am acoperit cu piatra, nu acopere foaia? Nu, foaia acopere piatra. Du-te, băi, unde-i mai șmecher vreodată foaia decât piatra? Nu, așa e? Mergi, hai, lasă-mă, nu e așa. Dar stai că eu sunt de treabă și voiam să zic că aș trebui să mâncăm aici și merg cu tine ca să mâncăm unde tu. Nu, că am mai mâncat odată și mai schimbă, vezi că îți sună telefonul. Doamne ferește! Mâncați aici pura ta, mi-ar rupt genunchiul și eu. Te-ai lovit rău? Doamne ferește, am crezut că am murit. Aaa, uite ce mă curentat, bă, ești nebun la cap. Exact din băiatul ăsta. Bă, în suflet, bă, bă, în suflet. Eu merg la muncă de aici. La serviciu mă duc. Bă, în suflet. Eu te-am văzut, eu nu înțeles ce am. Nu, gata. Nu, stai ca să mă poți pe picioare. Doamne, ține, mă, ține. Deci că n-am făcut prima oară când ești în oraș. Ce faci, Gii? Vezi că ești pe difuzor. Să nu spui prostii. Dar una, domnișoara, Ștefan, ia. Deci, șefa. Deci eu acum sunt cu Ștefanus și Simona să mâncăm. Ei se duc după aia la șef. Mulțumim. După care eu mă duc la sală. Vrei să așa. Vin eu la tine și să iau mașina sau ne întâlnim undeva? Ce mașină vă-ți iei? După la cât termin? Păi să zicem 7. Păi cât termin? Ia de tot. Sună-mă tu cât termin la sală. Ok. Și tu îi dai mașina ta lui? Cu frate de bumba.
Bine, și Ștefan întreabă că el e panicat, nu înțelege ce se întâmplă. Îți dă mașina ta, mașina ei ție? Da, păi dar ce vrei să-mi dea? De ce? A, nu, nimic, că nu știam, e soare că e șmecher acum. Dar ai tu încredere în ea, ai tu încredere în ea că nu o să o dea de gard pe a ta? Păi dar nu știu unde stă. Bine, vă treaba voastră, eu... Nu o să o dau de gard, dar și tu să ai grijă de șoricuța. Acum să vă explic de unde toată treaba cu schimbul de mașini. De când am permisuri, sunt super disperată și să rog oamenii să le conduc mașinile. Și Giovanni este managerul meu, are o mașină care mie îmi place foarte mult. Lui îi place foarte mult mașina mea și a spus, dacă vrei, hai să facem schimb o zi, două. Mâine voi pleca la Galați să văd puiuții lui Bimbocu și Dora. Și am spus că dacă tot e la drum lung, ar fi foarte cool să fac acest schimb de mașini și totodată voi face un fel de review, cumva de necunoscător, pentru că nu pot să zic că sunt vreo mare cunoscutoare de mașini. Nu vă spun încă despre ce mașini este vorba, o să vedeți atunci când merg să fac schimbul de mașini. E foarte mare oricum. Doamne! Asta e al tău, bebe? Da. Asta e al tău? Vrei, ia. Da. Nici nu te gândești. Da. Nici nu te... Tu ce te-ai luat? Mănânci de la ea. Nu dăși. Hai să vezi poftă. Să avem un poftă. Doamne, deci am mâncat atât de mult. Mă doare să... Unde mă duc eu la sală acum că vreau să dorm? Uite, prăjitorii, eu cred că leșin. Nu am voie. Eu vreau doar să mă culc acum, sincer, dar sunt perseverentă și merg la sală. Am o febră musculară, de-abia îmi pot mișca corpul. Dar să nu ne mai plângem. Am ajuns la sală. Să înceapă nebunia. Da, nu, astăzi lucrez brațe, deci nicio nebunie, o să dorm, doar o să mă doar. După antrenamentul de astăzi de brațe, cu siguranță nu voi mai simți mâinile. Thank you.
Gata antrenamentul, mi-am luat freshul de rodie și mă duc să fac schimbul de mașinuțe. Plecat spre întâlnirea schimbului de mașini. Am emoții că o dau pe șoricuța. Ceea ce mă liniștește este faptul că va fi pe mâini bune. Și sunt foarte curioasă de mașina pe care o voi avea următoarele două zile. Aici este șoricuța. Și aici este, trebuie să-i dăm un nume, Dinozaur, ok. Dino, hai să fie altfel. Dino. O să mă gândesc. Aici este mașina pe care o voi avea eu următoarele două zile. Mamă, de ce excited sunt. Te iubesc oricum. Mulțumesc, stai să dau și eu pe a mea și mergem și la șoricuța. Să vii și tu pe șoricuța. Poftim. Știi care e diferența între asta și șoricuța? Asta e neagră și asta e albă. Nu, șoricuța e murdară. Oh. Dar i-am făcut plinul. În primul rând, nu poți să pleci cu ea fără să spui centura. Exact. Da, pentru că dacă vrei să pleci cu ea fără centură, uite, trebuie să apeși pe ăsta, în jos. Cu piciorul pe frână. Vezi, pune o frână. Da. Așa, și acum scoate, pune în D și pune în, așa, și acum poți să pleci cu ea, practic. Aia. Așa, vezi că la mine e totul pe butoane, așa. Da, totul e. E high-tech. Dar foarte frumoasă zona de mijloc. Este, nu? Foarte. Pa, șoricuța! Schimbul de mașină a fost efectuat. Am să mă plimb puțin cu mașina pentru a mă obișnui cu ea și cu dimensiunea ei. Îmi place foarte, dar din perspectiva unei fete vă spun că îmi place foarte tare faptul că e super spațioasă. Și mai ales dacă plec mâine la Galați, nici n-am nevoie de vreo geantă sau aliză, am loc destul să-mi pun tot bagajul în mașină și în torpedouri și în toate cele. Am plecat în aventură! O nouă zi, o nouă aventură! Ne-am oprit mai întâi în mall pentru că trebuie să luăm ceva și după plecăm spre Galați. Doamne, cum s-au aliniat așa toate albe. Doar a mea e parcată groaznic. Am parcat-o groaznic. Doamne, șoricozaur, bună ziua! Șoricozaur, cum ți-o pare această șoricozaur? Mare. Nu mare. Și ce știi tu despre mașina asta? În calitate de șofer. E albă. Și mai ce? Și e mare. N-ajunge? Să știu ce, no? E automat sau manual? E automată. Și câți cai are? Cred că mulți. Nu știu, nu mă întreba chestii de astea de băieți. Întreabă și tu, nu știu, chestii care se văd. Gen, uite, are un lemn foarte frumos. Da, putem observa. Are un volan foarte mare. Ce ai observat? Oglinzi mari. Asta e review. Păi, uite aici niște elemente foarte frumoase din piele. Am mai zis că volanul e foarte mare? Pedalele sunt diferite? Nu, sunt la fel. Sunt la fel, nu? Sunt diferite? Nu știu ce să zic. La fel. Calitatea de conducător al șoricuței. Trecând la șoricozaur. Asta diferențe... e un dinozaur și e ceva mic. Diferențe observabile? Dimensiunea. Nu înțeleg de ce-mi părătă întrebări. Ce rol au astea? Nu știu, dar arată ca un rechin. Nu știu dacă... Sunt doar estetic. Este de aici? Cred că doar estetic, da. Foarte mult spațiu dacă vrei să te schimbi de o rochie în ceva mai comod. Avem masaje, scaune? Aici? Nu știu. Cred că avem. În asta avem, de aici nu știu. Aici stau vipuri, dar ce? Cred că avem și asta. E electric, oricum. Și aici am un loc special pentru rujuri. Aici e loc special pentru... genți. Nu, ai, bine, acum nu e, dar e loc pentru palete de far. Aici pentru alte palete. Fonduri de ten. Gata, pari de ui, foarte drăguț, sau de muzică mișto. Pa! Este specială pentru make-up mașină. Bine, da! Am făcut și un review, nu știu cât ați înțeles, sunt sigură că fetele vor înțelege review-ul meu. Băieții se vor prinde ei. Am inventat, deci semnul nostru era ăsta, hai să facem pe cel vechi. Clasic. Tâng. Ok. Și acum ne chinuim să facem unul nou care e nu, așa, asta cum. Deci de sus. Așa. Hei, haide. Așa. Hei. Tâng, clap. Hai, gata. 1 2 3 4 5 6. Tâng. Ce tare. Te pare. Ar trebui să încerci măcar apare. Seara asta nu mă dormi cu altcineva.
erau, voiau să treacă și ajunsese mult prea aproape, așa că eu am oprit. El nu stă să treacă, doar că un, era un băiat, tir nu i-a văzut și eu claxonam, nu că aveam muzică și nu mi-am dat seama că claxonam. A tot apăsat pe claxon, eram nu, vrește, ridică-ți-i. Dar a încetinit și a reușit să treacă cățelul, primul cățel, și al doilea a trecut după. Am ajuns acasă, ce mai frumogule, iubita mea, ce mai frumoasă de pe pământul ăsta frumos. Ai puiuți, mamăciu, ai puiuți, mamăciu. Salut, oamenii, că și lor le-a fost dor de tine. Da, iubita mea, da, iubita mea. Oh. Mi-a dat la mă peste ochi, așa? Ești tătic, ești tătic, mergem să vedem puiuții. Mergem să vedem puiuții. Ia, iubita mea, frumos. Și mergem acasă, în curând, mergem acasă, mama. Mergem acasă, mama. Uite, iepuraș albastru. Of, suflet! Aoleu, tati, m-o să plâng. Ăsta-i băiețel. E superb. Bună ziua. Asta-i. Ia, stă ca o fetiță, vezi? Mai, are alb mai mult. Sofita. Gata, îi lăsăm să pape și vorbim după. Deci, ce dator să vin la ai mei acasă, vezi? Ce, Doamne! It's a baby. Se întinde. Am topit. Când vin la tata, fur animale, practic. Am mai luat un animăluț. Eu aici să mă joc cu el. Măi, fățuca adorabilă ce ești tu. Măi. Sunt 3 puiuți în total, 2 fetițe și un băiețel. Cel pe care l-ați văzut în imaginea anterioară era băiețelul și părinții mei vor să-l păstreze. M-am gândit să fiți voi cei care vor da numele celor 3 pui. Așa că lăsați-mi în comentarii idei pentru numele celor 3. În următorul episod de vlog vă voi spune care sunt cele 3 nume pe care le-am ales din cele spuse de voi. Am ajuns acasă super târziu, îmi este foarte somn, abia aștept să mă pun în pat și să dorm. Mâine urmează să revendic șoricozaurul și să vină acasă șoricuța. Nu uitați să-mi lăsați în comentarii 3 nume pentru cei 3 pui, avem un băiat și 2 fete, și să-mi spuneți dacă mai vreți genul acesta de episoade cu schimbul de mașini. Probabil de fiecare dată va fi șoricuța și șoricozaur. Vă super picei și ne revedem în următoarele mele episoade de vlog, tot aici pe canalul meu de YouTube, dar și pe Instagram, Facebook și TikTok.